Bună ziua! Numele meu este Lupulescu Marioara. Sunt administratora agropensiunii Maria, care se află situată în Fârdia, în localitatea Fârdia, și este o moștenire de familie, să spunem așa, această locație, și am vrut ca să ne amintim cu drag de locurile natale ale soțului meu. A fost o adevărată provocare pentru el să se reîntoarcă în țară după 20 de ani și a zis unde va fi locul cel mai drag inimii lui și inimii noastre, și am ales locul natal, adică Fârdia, și locul pe care a fost casa lui natală. Și aici am construit pensiunea și tot ce a urmat. Noi am început prin a accesa un proiect european. Nu a fost ușor, pentru că nu am știut prea multe despre asta. Ni s-a propus de un prieten: dacă tot faceți construcția, de ce nu o faceți pe fonduri europene, că se pot accesa fonduri pentru așa ceva. La început am fost sceptici, că nu am știut, dar soțul întotdeauna zice: dacă nu riști, nu câștigi. Și am riscat să vedem despre ce e vorba și am fost plăcut surprinși că a fost o chestie reală și nu e doar o poveste, treaba cu fondurile europene, și se pot accesa foarte ușor. Greu a fost de dus, cum s-ar spune, pentru că chiar fondurile europene pentru mulți sunt o joacă, dar nu e chiar așa. E o treabă serioasă și cu multă muncă și cu stăruință am reușit să ducem la bun sfârșit implementarea. Noi am deschis undeva în luna iulie și cam vreo 3 luni a durat, de ce nu știa lumea de noi. Și a fost un pic greu la început, că nu știam cum să-i aducem la noi. Am început cu reclame pe Facebook, pe internet, tot ce cuprinde internetul, și la un moment dat mi-a zis cineva despre Booking. Booking-ul ne-a ajutat foarte mult și în decembrie au început să vină clienți după ce am înscris agropensiunea pe Booking. De atunci am început să fim cunoscuți. După aceea, reclama s-a făcut din gură în gură, mai mult decât media și așa. Clientul, dacă e mulțumit, se duce și spune și altora și mai vine cu un prieten următoarea dată și tot așa, și așa am început să avem din ce în ce mai mulți clienți. N-am început imediat în primele luni cu restaurant. Și primii clienți
când au venit, în zonă nu prea sunt restaurante și am zis trebuie să le dăm ceva oamenilor să mănânce, că nu erau mulțumiți doar cu cazare. Și ne făceam griji, noi bucătari șefi, nu găsim în zonă și am zis, haideți să, vorbeam cu soțul meu, haideți să angajăm pe cineva din zonă ca să ajutăm localnicii. N-au avut prea mare pregătire în domeniu și când am vorbit cu angajata mea și am zis că vrem să facem de mâncare, era puțin speriată că zicea, Doamne, nu știu meniuri sofisticate și din astea. Și am zis, Doamne, cum pregătești tu mâncarea la tine acasă, așa o pregătești și pentru pensiune. Și am zis să vedem cum merge la început cu mâncarea noastră tradițională și clienții au fost foarte încântați. Această angajată știa să prepare mâncarea a fost învățată de către soacra ei acasă. O să vă spun că la noi suntem cunoscuți ca și mâncare foarte bună, fasolea cu ciolan. O să râdeți, dar le place foarte mult străinilor fasolea cu ciolan. Le place ciorba noastră de burtă. Le facem deserturile astea ale noastre, cum să zicem, plătituri, plăcinte, gogoși. Sunt foarte încântați, papanași. Noi nu gătim la desert, eu știu ce, deserturi sofisticate. Deserturile noastre tradiționale și sunt foarte încântați. Produsele, în mare parte, le-am obținut la noi din grădină. Tocmai de asta e denumită agropensiune, deoarece noi cultivăm grădina și roșii, castraveți, ardei și toate astea, cartofi, ceapă. Tocmai asta era ideea noastră la început, ca toți străinii care vin sunt interesați chiar, wow, când văd grădina, vai ce fain arată, pot să iau o roșie de acolo sau, eu știu, un ardei, pentru că arată foarte apetisant. Și toată lumea în ziua de astăzi urmărește produsele bio. Ajutăm și oamenii din comună. De exemplu, noi nu avem găini, dar ouăle vrem să fie bio și atunci mergem și achiziționăm de la producători. Produsele lactate le achiziționăm de la producători și nu am preferat niciodată să merg în magazin să cumpăr, pentru că gustul nu este același. La biserică nu-i nimeni decât popa și doi moși, decât popa și doi moși, Roman boierul, ăștia sunt creștinii toți. Avem în zonă un lac foarte frumos, despre care v-am spus și mai devreme. Avem în localitatea Zolt o biserică de lemn, înscrisă în patrimoniul UNESCO, e din 1813 și e una dintre atracțiile zonei. Avem la 1 kilometru de localitatea Fârdia o mănăstire de maici care produc produse apicole și sunt foarte căutate, sunt bio și acum de anul acesta a fost asfaltat drumul între Fârdia și Luncani. De la noi se poate ajunge prin pădure la Transluncani, care este o atracție turistică deosebită. Se poate ajunge la Peștera Românești, care toată lumea o cunoaște ca eu știu, o atracție a locului pentru deosebitul concert din peșteră ca atracție și
Din câte am înțeles, mai există o mănăstire foarte frumoasă la Românești. De câțiva ani, la noi în zonă, se desfășoară mai multe activități prin care atragem turiștii. Avem vara zilele lacului Surduc, care la prima ediție a fost mai greu, au fost mai puțini oameni, dar suntem deja la 4-a ediție și din ce în ce am început să avem mai mulți vizitatori. Avem concursul anual de ciclism organizat de domnul Auschnitt. Avem în fiecare an concursuri de automobilism, de formulă și așa încet încet zona noastră a prins contur prin aceste manifestații. Au început localnicii să-și dea seama că la aceste festivaluri vin foarte mulți oameni doritori să cunoască produsele tradiționale. Și atunci localnicii s-au dus și și-au vândut produsele care le-au cultivat în grădină, roșii, brânzeturi, chiar miere de albină. Și în zonă la noi sunt producători locali care se ocupă cu olăritul. Datorită acestei pandemii, noi am fost foarte grav afectați în acele luni în care am fost închiși pur și simplu. Și ne-am gândit, Doamne, cum o să ne mai susținem dacă nu avem venituri? A fost destul de greu. Și nu am vrut ca să renunțăm la fetele noastre care lucrează pentru noi. A dat Dumnezeu, după aceea s-au mai relaxat un pic măsurile și am putut să deschidem pensiunea și nu pot să zic că a fost un an extraordinar. Ne-a afectat destul de mult. Dar acum au mai început să vină clienții.